Salutări lume, sunt Cavalerul Negru. Azi jucăm povestea timpului gameplay. Da, e un joc nou. Bine, multă lume n-a auzit de el. Deci, începeți. Dacă vreți, vi-l descărcați ori torrent-ul, ori pe Softonic, pe Google. Oricum. Deci, începem contul. Începem. Azi vă voi prezenta episod special, adică tot jocul, oricum. Este cam scurt jocul. Da, deci am început jocul. Pentru cei începători, dând click dreapta, dați pe cameră, adică așa să vedeți. Puteți să mergeți din săgeți sau din W, S, D și A. Ne îndreptăm spre fabrica părăsită. Aici găsim amuleta printre bolovanii ucigași care trece super ușor de aici. Da, și din nou am început. Apropo, să știți că jocul acesta eu îl joc pe un laptop. Pe unele calculatoare nu merge. Adică nu prea se mișcă camelul. Da, deci el zicea să iau niște lădițe și butoiașe, eu nu fac asta. Puneți doar un butoiaș și săriți așa, dacă aveți RAM bun. Puteți să luați viața cine are nevoie de ea, cine a intrat în acid, dar cine nu, nu mai am, ca mine. Și acum ne apropiem de zidul cu întrebări. Acela cel mai ușor. Pune ori. Da, deci acum vom răspunde la întrebarea de pe monitor. Și întrebarea este, când a fost Imperiul Roman împărțit în două? Și ne întreabă în ce secol. Aici vom spune că în secolul 4 după Hristos. D.R. înseamnă după Hristos. Și acum ne întreabă, în ce secol s-a născut Carol cel Mare? S-a născut în secolul VIII. Sunt sigur că veți mai avea întrebarea asta. Acum ne întreabă când a devenit Napoleon împărat al Franței și în ce an. În ce an a devenit el.
Și să vedem. În anul, căutăm pe aici. Zicem în anul 1492 nu este corect. Aveți 3 încercări la acest zid. Da, deci să mai încercăm. Deci să mai încercăm. Încercăm 1804. Corect. Acum ne întreabă anul în care Roma a devenit imperiu. Aici este ușor. Da, deci să ne continuăm. Anul în care Roma a devenit imperiu. Să încercăm 1232. Nu e corect. 1320. Oh, nu. Deci, vedeți, asta se întâmplă când greșești la 3 variante. Dar nu este nimic. Ne continuăm de unde pornisem. Și sărim peste butoia și sărim prin lavă, mergem pe aici. Vedeți, deci, pe aici trebuie să aveți mare grijă. Să nu poți cădea din toată viața. Vedeți ce se întâmplă. Imediat muriți. Trebuie să știți cum să săriți mai bine. Aici... Deci să începem din nou cu butoiașul. Ne îndreptăm spre viață. Am ajuns înapoi la zi. Deci ne întreabă din nou aceeași întrebare ca data trecută. Anul în care Roma a devenit imperiu. Nu, n-a fost acela răspunsul corect. Deci să încercăm un secol. Deci la întrebarea anul în care Roma a devenit imperiu, dacă nu găsiți anul așa, dacă îl găsiți anul, dați pe secolul 27 înainte de Hristos. Secolul în care dacii au fost cuceriți de romani. Aici este simplu. Căutați secolul 2 după Hristos. A mers. Și acum ne întreabă în ce an s-au creștinat maghiarii. Da, ce răspunsul e ușor. Da, deci să încercăm anul 1000 de la întrebarea în ce an s-au creștinat ungurii. A mers. Al doilea război mondial a izbucnit în anul... Încercați anul 1969. Nu. Și să mai căutăm. Încercați răspunsul 1939. Da, merge. În ce an s-a întemeiat Roma? Aici este foarte ușor. Încercați varianta 1252. Din nou am greșit. N-are nimic. Tot încă trecem.
Da, deci am ajuns acum. Să sărim și ajungem înapoi. Deci acum ne întreabă în ce an a fost introdusă moneda euro. Sunt mai multe variante de răspuns. Da, deci încercăm răspunsul 1999. Da, deci am mers. În ce an a luat naștere Uniunea Europeană? Și încercați în anul 1579. Nu, n-a fost bine. Mai încercăm. Da, deci încercăm și 1993. Da, deci a fost corect. Și acum ne întreabă în ce an a izbucnit primul război mondial. Încercați anul 1914. Să vedem. Da, merge. Acum, anul în care Constantinopolul a devenit capitală. Da, și acum să încercăm că secolul 330 după Hristos. A mers, da. Și acum ne întreabă când a fost sultan Soliman Magnificul, în ce secol. Și încercați secolul XVI. Poate merge. Da, merge. Și acum prezentarea cu zi am trecut de ea. Da. Și acum ne ducem să vedem ce este dincolo. Și acum suntem la bolovanii ucigași și uriași. Este floare la ureche aici. Să mă credeți pe mine. Pe aici să vă duceți. Duceți-vă în stânga sau în dreapta și așa veți trece. Și am ajuns să luăm amuleta timpului. Am luat amuleta. Da, acum din nou va trebui să trecem peste bolovanii uriași și care sunt foarte ușor de trecut de ei. Da, scuzați, aici a fost o problemă de la cameră. Este o altă ușă pe unde am intrat. Nu mai sunt pietroaiele alea sparte. Am intrat pe acea ușă acum.
Da, apropo, partea voluminoasă pe care o vedeți, care se reflectează, este biroul meu, de-abia l-am restruit și de aceea. Să ne îndreptăm spre casa călugărului cronicar. Și știm că ușa ne va fi arătată cu săgeata. Uitați-o. Și acum să găsim hărțile. Prima hartă o găsim pe masă. Și aici avem tot în 3 încercări. Harta de pe masă o ducem la pat, pe aici. Și ne întreabă ce s-a întâmplat pe hartă. Dacă au fost cuceririle lui Napoleon Bonaparte, dacă a fost Rusia în timpul lui Petru cel Mare, dacă au fost cuceririle făcute de Carol cel Mare, sau a fost Imperiul Otoman în timpul lui Soliman Magnificul. Încercăm Rusia în timpul lui Petru cel Mare. Nu merge. Încercăm acum Imperiul Otoman în timpul lui Soliman Magnificul. Da, aceea a fost varianta corectă. Imperiul Otoman în timpul lui Soliman Magnificul. A doua hartă o găsim la birou. Harta de la birou o punem aici. Acolo ne întreabă anul morții lui Carol cel Mare, Imperiul Roman când a cucerit Egiptul, Regatul Ungariei în timpul lui Ștefan cel Sfânt sau unde a fost construită coloana lui Traian. Încercăm prima variantă, anul morții lui Carol cel Mare. Nu, n-a fost bine. Și încercăm a treia, Regatul Ungariei în timpul lui Ștefan cel Sfânt. Da, aceea a fost varianta corectă. Și acum mai avem o singură șansă. Deci trebuie să reușim acum. Am găsit a treia hartă și o punem la peretele de aici. Avem o singură șansă. Harta ne spune ce credem că era cuceririle făcute de Carol cel Mare, cuceririle lui Alexandru cel Mare, cuceririle lui Napoleon Bonaparte sau Imperiul Roman la moartea lui Octavianus. Încercăm a doua variantă, cuceririle lui Alexandru cel Mare. N-a fost bine. Imediat ne întoarcem, pentru că nu ne dăm bătuți. Fiecare va avea câteva greșeli la acest joc. Chiar și eu am avut. Da, deci acum am întreabă.
Ne vedem în următorul clip, în partea a doua din povestea timpului gameplay. Salut!